Tânără domnișoară care se ocupă... Mă făcut curios, stai că trebuie să vin și eu. Vreau și o mască din aia cu castraveți, cu iaurt și cu argină, nu știu cu ce. Eu și cosmetice de la, bănuiesc, fond de ten. Numele de firmă. Da. Bun. Păi, nu știu. Așa. Stați că n-ați aflat toată povestea. Uite, vezi, noi am pus un titlu. Curat, coane fănică, lucru manual coane fănică, ca să fie toată treaba. Deci avem aici... aș putea să le spun și pandantive, că pot fi puse și la inimă, o mânuță, un elefant cu trompa în sus care reprezintă noroc. Nu luați cu trompa în jos, mi-a cumpărat un tricou pe care e un șic de elefant și toți cu trompa în jos. Și nașa mea îmi spune, neața nașa, zice, să arunci tricoul ăla, ți aduce ghinion. Aoleu, păi și chiar ți-a adus când l-ai purtat? Nu! Păi și atunci. În general e dacă crezi, se întâmplă, dacă nu crezi... Avem și ăsta e scorpion sau e libelulă? E o libelulă. Da. Așa. Un alt elefant, un omuleț, ăsta zice că e gopo. Dacă e un băiețel, sunt eu în miniatură. Da. Așa, un ursuleț, o floare, un îngeraș. Da, și pe spatele lui scrie Made for an Angel. Made for an Angel, da. Și mai avem aici o inimioară pe care scrie Made with Love, fluturaș și trifoi cu 4, da, e un fluturaș, da. Aripi. Am și trifoi cu 4 foi. Din argint. Sunt din argint astea? Astea de aici? Cele de acolo sunt placate cu argint. Am și din argint și din aur de 18 carate. Și am și Ai multe la tine? Am foarte Florine, multe. închide emisia, hai să luăm să vindem. De aici plec direct la târg să-mi expun produsele și am venit pregătită, ca să zic așa. Noi mulțumim frumos. Asta este tare, o inimioară și cu cheia. Dacă intră cheia asta aici, nu poți... Nu, aia stă acolo să atârne, că multora... O inimă dublă, da, ca să vadă că, uite cât te iubesc, cât am inima dublă, da. Bravo. Asta e aur aici, ai placat cu aur? Da, este placat cu aur. Așa. Ai spus că... aflăm cât costă imediat, da, mai este cineva care întreabă cât costă. Bănuiesc că nu dă omul jos de pe cum am făcut eu. Ia, o pune pe mână, plătește și pleacă. Dacă vreau să o fac cadou soției, cum fac? Păi eu am și un mod foarte drăguț, spun eu. Ia, poftim, dragă! Da, de a le oferi celor care doresc să le facă cadou sau chiar pentru... Hai că nici nu mă uit așa. Mă uit cu cristale, Swarovski. Se oferă într-o cutiuță albă. Așa, hai să o luăm cu cutiuța. Punem în cutiuța albă. Asta e argint? Da. Asta nu e suflat cu argint, e argint. Nu, este argint. Cele în cutiuță, care le ofer în cutiuța albă sunt din sau din aur de 18 carate. Swarovski și cele placate cu argint și 18 carate le ofer pe un cartonaș împreună cu mesajul care am preferat să fie în engleză, nu știu, știți cum e, sună mai bine, în altă limbă sună mai bine, poate... Păi ia zi tu, Crăciun fericit și zici Merry Christmas, da. Adică, știți, mă lăsați, make a wish, puneți o dorință, da? Da, să-ți spui dorința, să-ți pui și brățărica la mână. Și acum, ia-ți și citește și traduc. Make a wish and put your bracelet on. When your bracelet wears off, your wish should come true. Ask, believe, receive. Bun, să nu traduc eu, traduc. Da, puneți o dorință și puneți brățara la mână. Atunci când brățărica se rupă, dorința ți se îndeplinește. Întreabă, crede și primește. Acesta este mesajul. Și, bineînțeles, site-ul aici pentru... Dacă în caz că mai dorești o brățărică de la mine, mă poți găsi pe site și... Păi nu, că deja am luat 3. Mulțumesc frumos. Pun aici. Așa. Le las pe toate, nu? Florine, ia, hai să aflăm cât costă, ca să știm ce bani facem de Crăciun. Cât mă costă asta? Cele placate cu argint și aur sunt 15 lei. 150.000 de lei vechi. Da. Dacă vreau și ambale, e separat. La fel, nu, intră în preț. Hai mă, cineva. Altfel cum? Adevărul e că atunci când cumperi porcul ei cu tot, cu păr, cu mațe, cu sânge, cu tot. Cele placate cu argint și aur de 18 carate sunt la 20 de lei, la fel și cele tot la 20. Doar atât? Da. Am că dacă mă duc în centru comercial de lângă, așa e... Nu știu, am încercat să fie brățările pentru orice buzunar. Și
și am vrut să ofer calitate la un preț cât s-a putut de mic. Acum sper să fi reușit. Sper să ai succesuri. Da, și iar cele din argint și aur de 18 carate sunt la 30 de lei. Cel mai scump 30 de lei. Da, de la 15 la 30 de lei, ambalajul inclus. Deci, eu dacă îmi iau, indiferent de culoare, Indiferent portocaliu, de culoare, albastru, roșu, galben, muștar, negru, cam atât văd eu. Da, cam atât am Alb de oferit. ce n-ai pus? Pentru că nu s-a prea cerut, dar nu s-a prea cerut și am zis cam acestea sunt culorile de toamnă-iarnă, ca să spun așa. Primăvara și vara am avut un mov lila, un galben, un gri, dar acestea le-am considerat potrivite pentru toamnă-iarnă. Mă știi că televizorul este prietenul omului. Dacă nu este omul la televizor, s-a terminat planeta. Moare gogolul ăsta, numit pământ. Ce prepari tu în casă de Crăciun? Nu Hai trebuie că să trebuie fiu să știi sincer. ceva. Știu. Nu, știu să gătesc, dar nu prea am timp, ca să fiu sinceră. Înveți de Crăciun? Nu că învăț, dar prefer să o las pe mama mea, să face mult mai rapid. Dragă doamnă, ne aduceți și nu... Deci, poate nu ne aduceți săptămâna viitoare sarmale la emisiune. Deci am o poftă, cred că din mai am de sarmale de sărbători. Tu ai văzut că niciodată nu miroase sarmalele atât de bine. Uite, deci că, da, știu. Cum să spun, cârnații, poți să-i faci tu vara cât ai vrea, toamna, primăvara, nu? Deci portocalele n-au așa miros și gust cum au de sărbători. Așa este. De Crăciun, ca să fim... Bogdan te salută și el, Iuliana, bine, să vă înscrieți și la concurs, foarte bine. În momentul în care mi s-a rupt, mă duc la duș, trage fiemea din întâmplare, sau nu știu, mă agăs de ceva și s-a rupt, înseamnă că mi se va îndeplini una dintre dorințele alea multe? Păi una trebuie să spui când îți pui brățărica la mână. Mi-am pus brățara la mână, deci gata, am pus brățara la mână, ia să văd dacă rezistă până săptămâna viitoare sau până anul viitor. Bine, când se rupe brățara, bineînțeles, pe cauze naturale, nu o rupem noi, ne mergem și o tăiem cu forfecuța sau... Am înțeles, nu, uite, mă dau jos din mașină și mi se agață, e cauză naturală. De unde să știu că mi se agață, mi se rupe și mi s-a îndeplinit, îmi iau Jeep. Da. Eu am ceva cu Jeep în dimineața asta. Ai mașină? N-am mașină. Tati are mașină? Are mașină, dar eu nu am, pentru că prefer Lasă, să merg pe jos. Sunt... Mersul pe jos face piciorul sănătos. Și frumos. Da. Uite, iar sunt așezat, te uiți pe ecran, uite, iar sunt așezat, am chestia asta rotundă în cap. De ce mă uitași mă cadru? Uite, am chestia asta rotundă în cap, zici că sunt... mai într-o parte. Aripi, așa. Așa. Televizorul e prietenul tuturor, așa că cu ajutorul televizorului putem să facem orice tip de mesaj. Da. Tu o să le faci un pic mai târziu, că mai vorbim un pic despre produsele tale și despre faptul că începând cu ora 9, peste 10 colegi de-ai tăi. Început cu ora 10, nu cu ora 9. 10? Eu știam cu 9. Nu cu 10, începând cu ora 10 până la ora 20. Cu televizorul era să mințim poporul. Da. Așa, deci cu ora 10. Mai aveți 20 de minute să ajungeți la Filarmonica Oltenia, unde sunt expuse produsele tale, mă rog, vor fi, că trebuie să ajungi acolo, plus alte minunății, da? Da, corect. Dar sunt oameni care vor să facă mesaj locuitorilor. Ia să vedeți câteva mesaje de sărbători acum din partea anumitor oameni din anumite instituții ale noastre.